Sistemele fiabile de aer comprimat din vehiculele comerciale sunt importante pentru o siguranță funcțională și operațională optimă. Umiditatea și particulele de murdărie pot pătrunde în aerul comprimat și pot afecta negativ sistemul de frânare. Cartușele uscătoare MAN Filter de calitate originală oferă o protecție extrem de eficientă pentru sistemele de frânare cu aer comprimat ale vehiculelor comerciale. Cartușele noastre uscătoare de la MAN Filter elimină eficient umiditatea din sistem și îl protejează împotriva coroziunii și înghețului. Cartușul alb uscător este echipat cu o sită moleculară de înaltă performanță pentru procesul de uscare. Soluția simplă și economică, ideală pentru conducerea pe distanțe lungi. Cartușul standard uscător oferă performanțe superioare în procesul de uscare datorită tehnologiei sale cu strat dublu, o combinație de silica gel stabil la apă și un strat de sită moleculară de înaltă performanță. Soluția optimă pentru o gamă largă de aplicații cu un interval de înlocuire mai lung. În comparație cu cartușul standard, versiunea argintie îmbunătățită nu numai că leagă vaporii de apă cu o eficiență ridicată, ci și cele mai mici picături de ulei în vehiculele comerciale. Aceste picături se colectează pe un filtru din fibre fine prin coalescență și protejează împotriva contaminării cu ulei. Un cartuș de uscare a aerului pentru o protecție optimizată a sistemului de aer comprimat. Combinația ideală între performanță și eficiență, potrivită pentru orice condiții de funcționare, în orice mediu și pentru toate vehiculele comerciale. Cartușul uscător auriu este un produs cu adevărat versatil. Un desicant cu 2 straturi elimină perfect vaporii de apă din aerul comprimat. În plus față de uscarea aerului, un filtru de aerosoli cu dublă acțiune asigură o protecție optimă împotriva celor mai fini aerosoli de ulei. Soluția optimă pentru vehicule cu condiții de funcționare dificile și cerințe ridicate de aer comprimat fără ulei în autobuze urbane și vehicule municipale. Toate cartușele pot fi schimbate rapid și ușor. Acest lucru economisește timp și costuri de servis. Cartușele uscătoare MAN Filter de înaltă calitate cu calitate de echipament original asigură o fiabilitate optimă a funcționării vehiculelor comerciale. Acestea reduc costurile de întreținere și reparații, reduc timpii de nefuncționare și mențin flota în funcțiune.